Oui, c'était très marquant pour moi. A fost foarte marcant pentru mine. J'ai rencontré le père Cléopas en 1975 L-am întâlnit pe părintele Cleopa în 1975, et en 76 aussi, în 1976, avant d'aller au Mont Athos. înainte să merg la Muntele Athos. Et donc cette visite en Roumanie, c'était pour moi très marquant, Această vizită a mea în România a fost foarte marcantă, surtout ici en Moldavie, mai ales aici în Moldova, de voir la piété du peuple. și am văzut evlavia J'étais poporului. très ému par ça. Am fost foarte atins, foarte emoționat de acest De voir lucru. enfin un peuple chrétien. Să văd în sfârșit un popor creștin. Parce qu'en France, ça n'existe plus. Pentru că în Franța lucrul acesta nu mai există. Déjà, il y a 40 ans, c'était... Deja sunt 40 de ani și... Et donc, lorsque nous sommes arrivés à Sicastria, Deci când am ajuns la Sihăstria, j'avais entendu parler de Sicastria depuis longtemps auzisem de Sihăstria de multă vreme, par un acteur français de cinéma, prin intermediul unui actor francez de cinema, très connu dans les années 50, foarte cunoscut în anii 50, et qui est un peu fou, era un pic nebun. et qui un jour, on s'était rencontrés à Paris. Într-o zi ne-am întâlnit la Paris. Il m'a dit, oh, j'ai été dans un monastère en Roumanie, Mi-a zis, am fost într-o mănăstire în România. terrible. Și tradui pe Avec des moines austères, cu călugări avec le père Cléopas. cu părintele Et Cleopa. donc il avait imaginé tout un tas de choses sur le père Cléopas, c'était très impressionnant. S-a imaginat o grămadă de lucruri despre părintele Cleopa. Mais donc notre rencontre avec le père Cléopas, c'était très frappant. Dar întâlnirea cu părintele Cleopa a fost surprinzătoare. Alors, il nous a parlé pendant 8 heures Ne-a vorbit timp de 8 ore sur la prière du cœur. despre rugăciunea inimii. C'était le père Ioanniquier qui nous traduisait. Era părintele Ioanichie care ne traducea. Et après des heures dans sa cellule, on marchait ensemble dans la forêt. Și după orele astea în chilia sa, mergeam împreună către pădure. Et à ce moment-là, il y a le père Paissier qui est descendu de Sicla. Și în momentul acela era părintele Paisie care cobora de la Sihla. Et donc les deux anciens se sont rencontrés, ils se sont fait une grande métanie l'un à l'autre. Cei doi bătrâni s-au întâlnit și au făcut o metanie mare unul celuilalt. C'était une vision de Saint Séraphin de Sarov, enfin c'était extraordinaire. Am avut așa o imagine a Sfântului Serafim de Sarov. Et donc son enseignement nous a saisis par sa connaissance des pères de l'Église. Învățătura sa cunoștințele sale despre Sfinții Părinți ne-a atins. Par son énergie. Energia sa de asemenea. Mais il nous a pas parlé du tout du fait qu'on était catholique encore, qu'il fallait devenir orthodoxe. Nu ne-a vorbit deloc de faptul că eram catolici încă. Alors qu'au Mont Athos, în timp ce în Sfântul Munte, excepté le père Emilianos, în afară de părintele Emilianos, tous les pères spirituels, toți părinții duhovnicești, mettaient comme prélude à toute discussion spirituelle, puneau ca preludiu la orice discurs duhovnicesc, qu'on était hérétique et qu'on ne pouvait pas discuter. Că suntem eretici și că nu avem niciun punct de discuție, nu se poate discuta.